mielul gloriei, regelui regelor mă închin. Voi slăvi pe mielul gloriei, regelui eu mă închin. Voi slăvi pe mielul gloriei, regelui regelor mă închin. Voi slăvi pe mielul gloriei, regelui eu mă închin. Și mâinile mi le înalt și înaintea ta vin, mâinile mi le înalt și mă bucur în tine. Îmi înalți mâinile către cer, lumea întreabă de ce. Eu le spun că-mi iubesc regele. Și mâinile mi le înalt și înaintea ta vin, mâinile mi le înalt și mă bucur în tine. Îmi înalți mâinile către cer, lumea întreabă de ce. Eu le spun că-mi iubesc regele. Voi slăvi pe mielul gloriei, regelui regelor mă închin. Voi slăvi pe mielul gloriei, regelui eu mă închin. Și mâinile mi le înalt și înaintea ta vin, mâinile mi le înalt și mă bucur în tine. Îmi înalți mâinile către cer, lumea întreabă de ce. Eu le spun că-mi iubesc regele. Și mâinile mi le înalt și înaintea ta vin, mâinile mi le înalt și mă bucur în tine. Îmi înalți mâinile către cer, lumea întreabă de ce. Eu le spun că-mi iubesc regele. Cum ți-a părut evenimentul de azi și cât de util a fost pentru tine ca și student într-o universitate cu diferite etnii? La mine în clasă avem doi studenți care sunt musulmani din Siria. A fost foarte util pentru mine ca să știu în cazul în care intru într-un conflict cu ei sau în cazul în care s-ar deschide un subiect despre religia lor, cred că aș putea să le dau răspuns corect sau cel puțin să știu acum despre ce să mă informez ca să știu cum să vorbesc cu ei. Ce te-a impresionat la evenimentul de astăzi și ce a fost nou și util pentru tine? A fost foarte impresionată de mesajul în sine. Am învățat multe lucruri, deci eu ca creștin să fiu un exemplu și cum mă voi confrunta cu aceste situații, să știu cum să mă apăr, cum să mă apăr credința și aș dori ca și pe viitor să fac parte din mai multe evenimente și să cunosc mai mult ca să pot să trăiesc și să mă exprim corect în convorbirea cu apropiații, cu prieteni și așa mai departe. În calitate de lider al lucrării cu studenții, cum te rog o evaluare a conferinței și a mesajului care a fost transmis azi? Mă bucur foarte mult că la noi în biserică, la noi în Republică, sunt așa oameni care au studiat foarte mult și au putut să vină în primul rând cu informația despre Biblie și despre Dumnezeu și Islam. Cât de practic a fost pentru tine personal mesajul transmis azi și raportat la echipa la care ești lider? Deci, în primul rând, am căpătat foarte multe informații care o să pot să o livrez mai departe altor tineri creștini. Doi, comunic cu, cum și-am mai spus, cu tineri care vin din zona musulmană și cunoscând sau primind instruirea cum trebuie să mă relaționez cu ei, respectiv o să aplic. Și ține de grup, odată ce facem evangelizări la cămile studențești, o să încercăm să ne facem prieteni cu tineri musulmani și respectiv nu o să evangelizăm deodată, dar să încercăm să ne facem prieteni. Vreau să ne spui dacă ești prima dată sau nu știu câte ori la un asemenea eveniment apologetic și ce impresii ți-a format mesajul și modul cum a fost organizat? Sunt pentru prima dată la un asemenea eveniment. M-am bucurat foarte mult de mesajul pe care l-am primit de la fratele Mihai Malancea. A avut un mesaj complicat pentru mine, adică nu am înțeles multe lucruri, dar a fost ca o lecție personală și tot ceea ce am învățat, tot ceea ce am auzit, trebuie să pun în practică. Am rămas să pun în practică. Ce a fost
el de la conferința de azi pentru tine personal? Pentru mine a fost asta o lecție, să iau de învățat și o provocare, adică să iau exemplu de la musulmani. Iau un fel de îndrăzneală care noi trebuie să o luăm ca o lecție de la ei ca să putem duce vestea bună la fiecare persoană care să fie mântuit sau primească pe Domnul Iisus Hristos.